Era limpede că a doua zi trebuia să mă duc în orașul nostru și în prima undă de remușcare ce m-a cuprins mi s-a părut la fel de limpede că trebuia să stau la Joe. Dar după ce mi-am reținut un loc în diligența de-a doua zi și m-am dus până la domnul Pocket și înapoi, am prins a șovăi cu privire la ultimul punct. Am început să născocesc tot felul de motive și de scuze ca să mă conving că trebuia să înnoptez la mistrețul albastru, că aș fi fost o povară pentru Joe, că nu eram așteptat și patul meu nu o să fie pregătit, că aș fi fost prea departe de domnișoara Havisham, o ființă pretențioasă căreia nu i-ar fi plăcut să nu fiu punctual. Nu există mincinos pe lumea asta care să se compare cu cel care se minte pe sine, iar eu m-am amăgit cu vorbele astea. Ciudat, nici nu mă îndoiesc. Poate că e ceva destul de normal să iei din greșeală drept bună o monedă falsă altcuiva, dar să iei drept bună cu bună știință una făcută de tine. Un străin îndatoritor poate pretinde că ți oferă o mai mare siguranță și îți împăturește banii înlocuindu-i cu coși de nucă. Dar iuțeala lui de mână e nimic pe lângă faptul că mi-adun singur cojile de nucă și mi le ofer în chip de bancnote. După ce am luat hotărârea că trebuie să trag la mistrețul albastru, m-am tot frământat dacă nu cumva trebuie să iau și fantoma răzbunării cu mine. Mă ispitea gândul că sluga asta scump plătită își va vântura cizmele prin curtea hanului. Ba chiar mi se părea ceva solemn să mi-l închipui făcându-și apariția, ca din întâmplare, în prăvălia croitorului și dând iama în comportamentul obraznic al calfei lui Treb. Pe de altă parte, calfa lui Treb ar fi putut să intre pe sub piele și să-i divulge tot soiul de lucruri, sau, impertinent și nerușinat cum era, să-l huiduiască pe strada principală. Și poate că ocrotitoarea mea ar fi auzit despre asta și nu i-ar fi plăcut. Așa că, pe scurt, am luat hotărârea să las stafia răzbunării acasă. Îmi oprisem loc în diligența de după amiază și, cum venise iarna, nu puteam ajunge la destinație decât la vreo 2-3 ore după lăsarea întunericului. Plecarea era prevăzută la orele 12 de la Cross Keys. Am ajuns la locul de pornire cu vreun sfert de oră mai devreme, ajutat de fantoma răzbunării, dacă pot întrebuința acest cuvânt în legătură cu cineva care nu m-ar fi ajutat niciodată dacă ar fi fost după el. La vremea aceea era obiceiul ca ognașii să fie duși în porturi cu diligența. Cum auzisem că de regulă călătoreau sus, pe diligență, și cum îi văzusem de multe ori bălăbănindu-și picioarele prinse în cătușe peste acoperișul ei, nu m-am mirat când am aflat de la Herbert, cu care aveam întâlnire la stație, că 2 ognași urmeau să călătorească în aceeași diligență cu mine. Aveam însă un motiv foarte vechi, să mă înfior din toată ființa ori de câte ori auzeam cuvântul ognaș. Te deranjează, Handel?" m-a întrebat Herbert. Nu, deloc. Mi s-a părut că nu ești prea încântat. N-aș putea să spun că-mi face plăcere și cred că nici ție nu ți-ar face, dar nu mă deranjează." Uite, îi vezi?" spuse Herbert, tocmai vin. Ce priveliște dezgustătoare și scârboasă." Probabil că-și cinstiseră paznicul, fiindcă ieșeau toți 3 din crâșmă, ștergându-se la gură cu mâinile. Cei 2 ocnași erau legați unul de altul cu cătușe, iar la picioare aveau obezi, niște fiare a căror înfățișare o cunoșteam prea bine. Și mai știam bine și zeghia cu care erau îmbrăcați. Paznicul ținea în mâini o pereche de pistoale, iar sub braț o bâtă cu capul gros. Părea însă că se înțelege binișor cu ognașii și stătea alături de ei privind nepăsător cum se înhămau caii, ca și cum ognașii ar fi fost o expoziție care încă nu se deschisese oficial, iar el, directorul expoziției. Unul dintre pușcăriași era mai înalt și mai solid decât celălalt și se părea că, la fel ca și în lumea oamenilor liberi, conform unor legi misterioase, lui îi fusese răhărăzite hainele mai strâmte. Mâinile și picioarele luaseră forma unor pernițe de ace și omul arăta de-a dreptul ridicol în ținuta aceea. Am recunoscut dintr-o singură privire ochiul pe jumătate închis. Era cel pe care îl văzusem într-o seară la Three Jolly Bargemen și care mă doborâse cu pușca lui nevăzută. Nu mi-a fost greu să-mi dau seama că omul nu mă recunoscuse. Parcă nu mă văzuse în viața lui. Se uita la mine și ochiul lui îmi măsură lanțul de la ceas. Pe urmă scuipă ca din întâmplare, spuse ceva celuilalt ognaș, începură amândoi să râdă, după care se întoarseră, ciocnindu-și cătușele una de alta și se uitară în altă parte. Numerele mari prinse pe spatele lor ca pe o poartă, trupurile greoaie cioplite ca din topor, trupurile pline de râie, care îi făceau să semene cu niște animale de ultimă speță, picioarele prinse în obade, legate pe deasupra cu batiste ca un fel de scuză. Toate astea, ca și felul cum îi priveau cei de față, ținându-se deoparte, îi făceau să fie, după cum spusese Herbert, o priveliște dezgustătoare și scârboasă.
Dar asta nu era cel mai rău lucru. Reieși până la urmă că partea din spate a diligenței fusese ocupată de o familie care se muta din Londra și că pentru ognaj nu mai era loc decât pe banca din față, chiar în spatele vizitiului. Auzind asta, un domn isteric, care avea locul 4 pe banca respectivă, se mânie cumplit, spunând că era o încălcare a regulilor de drum să fie silit să călătorească într-o companie atât de ticăloasă și că era oribil, primejdios, josnic și revoltător și nu mai știu ce. Între timp, diligența era gata de plecare, vizitiul nerăbdător și noi toți pe punctul de a ne urca. Prizonierii se apropiaseră împreună cu gardianul, aducând cu ei mirosul acela ciudat de cataplasmă, de pâine, pături aspre, frânghie și piatră de var care se simte întotdeauna în preajma ognașilor. Nu vă faceți atâta sânge rău, încercă gardianul să-l liniștească pe călătorul enervat. O să mă așez lângă dumneavoastră. O să-i pun pe ei la marginea rândului. Nu o să vă supere, domnule. Nici nu o să simțiți că sunt aici. Și vă rog să nu dați vina pe mine, mormăi ognașul pe care îl recunoscusem. Nu eu vreau să plec. Eu unul sunt gata să rămân aici. Cât mă privește, oricine vrea să-mi ia locul e binevenit. Sau locul meu, spuse Răsti și celălalt. Dacă ar fi fost după mine, nu v-aș fi stingherit pe niciunul. Râseră apoi amândoi și începură să spargă nuci și să scuipe cojile pe jos. Cred că și eu aș fi făcut la fel dacă aș fi fost în locul lor, atât de disprețuit de toată lumea. În cele din urmă, toată lumea fu de acord că nu îi se putea face pe plac domnului nervos și că acesta trebuia să aleagă între a accepta tovărășia pe care i-o scosese soarta în cale sau să renunțe la călătoria cu diligența. Prin urmare, domnul bombănind într-una se așeză pe locul lui, gardianul alături, iar ognașii se aciuiră, care cum putu unde fuseseră repartizați. Pușcăriașul pe care le recunoscusem ședea chiar în spatele meu, încât îi simțeam răsuflarea în cârcă. La revedere, Handel, strigă Herbert în clipa în care pornirăm. Îmi trecu prin cap ce noroc aveam că Herbert îmi găsise un alt nume în loc de Pip. Mi-ar fi cu neputință să povestesc cât de pătrunzător simțeam răsuflarea ognașului, nu numai în ceafă, dar și de-a lungul șirii spinării. Parcă cineva îmi trecea pe măduva spinării un acid iute și pătrunzător, iar dinții mi se stărpeziseră. Mi se părea că ognașul răsufla mai iute decât celălalt, ba chiar mai zgomotos. Simțeam că mă strâmbasem de un număr, înălțându-l, tot încercând să mă feresc din calea lui. Vremea era cumplit de umedă și rece, iar cei doi ognași blestemau frigul. De fapt, nu peste mult timp ne-a amorțit pe toți și după ce trecurăm de Halfway House, toată lumea moțăia și dârdâia în tăcere. Mă fură somnul și pe mine, tot gândindu-mă dacă nu cumva trebuia să înapoiez creaturii din spatele meu cele 2 lire, înainte să-i pierd din nou urma și cum aș face să iasă totul bine. M-am trezit brusc, înfricoșat, gata să cad în față printre cai și am luat-o de la capăt, întorcând problema aceasta pe toate fețele. Pe semne însă că problema îmi zburase de mult din minte, pentru că deși nu dezlușeam nimic precis în beznă și în fulgerările de lumină întuneric de la lămpile noastre, am simțit vântul rece și umed care sufla dinspre ținutul mlaștinilor. M-am ghemuit ca să mă încălzesc și să mă feresc de vânt, însă în felul ăsta m-am pomenit mai aproape de ognași. Primele cuvinte pe care le-am auzit rostindu-le după ce m-am dezmeticit au fost tocmai cuvintele cu care îmi frământam mintea. 2 hârtii de câte 1 liră. Și cum le-a primit? Întrebă ognașul pe care nu-l văzusem niciodată. De unde să știu, răspunse celălalt. Le-o fi pus cumva bine, îi le-or fi dat prietenii. Dar aș vrea să am și eu acum, spuse celălalt înjurând amarnic frigul. Ce 2 hârtii de câte 1 liră sau prieteni? 2 hârtii de câte 1 liră? Mi-aș vinde toți prietenii pentru o singură hârtie și aș zice că am făcut o afacere grozavă. Ei, și ce a spus? Mi-a spus, continuă ognașul pe care le recunoscusem. Totul s-a făcut cât ai clipi în spatele unei stive de cherestea din port. Mi-a spus, ai să fie eliberat. Și chiar așa s-a întâmplat. Și mi-a mai spus că dacă vreau să-l găsesc pe băiatul care i-a dat de mâncare și nu l-a trădat, și să-i dau hârtiile de câte 1 liră. Da, și i-am promis. Și m-am ținut de cuvânt. Mare prostovan, mormăi celălalt. Eu le-aș fi cheltuit 1-2 pe haleală și băutură. O fi fost vreun ageamiu. Zici că nu știa nimic despre tine? Absolut nimic, lucram în grupe diferite și pe alte vapoare. Pe urmă a fost din nou judecat și condamnat pe viață. Și numai cu povestea asta a onoare ai ajuns pe aici? Numai atunci. Dar cum ți s-a părut prin locurile astea?
Un loc al naibii. Noroaie, ceață, mlaștini și muncă. Muncă, mlaștini, ceață și noroaie. Amândoi își arătară scârba pentru ținutul nostru în niște înjurături cumplite și încet, încet mormăielile scăzură, după care nu mai rămase nimic de comentat. După ce trăsesem cu urechea la această discuție, ar fi trebuit să cobor imediat și să rămân singur în pustietatea și bezna drumului, dacă n-aș fi fost sigur că omul habar n-avea cine sunt. Fără îndoială că mă schimbasem foarte mult, nu numai prin firea lucrurilor, dar eram atât de deosebit îmbrăcat și mă aflam în împrejurări atât de deosebite față de cele anterioare, încât, fără ajutorul cuiva, n-ar fi reușit să mă recunoască. Și totuși, coincidența că ne aflam în aceeași diligență era îndeajuns de ciudată, ca să mă facă să mă tem ca nu cumva o altă coincidență ar fi putut să unească în mintea lui ființa mea cu numele meu. Din această pricină am luat hotărârea să cobor cum voi fi în oraș și să nu mai stau în preajma ognașului. Am reușit cu succes. Valijoara mea era în lădița de pe capră sub picioarele mele. Nu trebuia decât să ridic o balama ca să o scot. Am aruncat valijoara jos și am coborât după ea la primul felinar din oraș. Cât despre ognași, și-au văzut de drum mai departe cu diligența. Știam în ce loc urma să fie dați jos pentru a fi duși la râu. În închipuirea mea vedeam deja vasul și echipajul format din ocnași, așteptându-i în fața scărilor acoperite cu mâzgă și auzeam glasul acela răstit: "Dați-i drumul", ca o poruncă adresată unor câini. Apoi vedeam blestemata aceea de arcă a lui Noe, ancorată pe apele negre. Mi-e greu să spun de ce anume mi-era frică, pentru că era un sentiment nelămurit și tulbure, dar eram cuprins de o spaimă cumplită. Înaintam spre hotel și spaima pe care o simțeam depășea cu mult teama unei întâlniri jenante sau neplăcute și mă făcea să tremur. Sunt convins însă că spaima aceasta nu avea substanță, ci era doar spaima din copilărie, trezită la viață pentru câteva clipe. Cafeneaua de la mistrețul albastru era goală. Am comandat mâncarea și am început să mănânc până să fiu recunoscut de către chelner. După ce își ceru scuze pentru neatenția lui, mă întrebă dacă să trimită băiatul după domnul Pumblechook. Nu i-am răspuns nici vorbă. Chelnerul, care era cel care adusese de la Camera de Comerț lista pedepselor la care urma să fiu supus în caz de încălcare a legii în ziua când devenisem ucenicul lui Joe, păru mirat și se folosi de primul prilej pentru a pune în fața mea un număr soios din ziarul local, pe care l-am luat în mână și din care am citit următoarele rânduri. Îi informăm pe cititorii noștri cu privire la recentul și romanticul noroc care a dat peste un tânăr meșter al fierului din ținut. Și pentru că veni vorba, ce temă minunată pentru pana măiastră a concetățeanului nostru Toby, poetul ziarului, a cărui faimă nu a fost încă universal recunoscută, că primul îndrumător, tovarăș de copilărie și prieten al tânărului a fost un concetățean de vază de-al nostru, nu cu totul străin de comerțul cu grâne și semințe, al cărui negoț înfloritor se află foarte aproape de strada principală. Sentimentele noastre sunt acelea care ne îndrumă să amintim persoana lui ca fiind mentor, însoțitorul tânărului nostru Telemac, căci este bine să se știe că orașul nostru a dat naștere acestui făuritor al soartei celui amintit. Oare fruntea încordată a înțeleptului din localitate și ochiul strălucitor al frumuseții din localitate se întreabă al cui viitor? Credem că Quentin Matsys, notă, Quentin Matsys, 1466-1530, pictor flamand, a fost fierarul din Anvers. Verb sap. Notă. Verbum satis sapiens, din latină, o vorbă este îndeajuns pentru cei înțelepți. Până și astăzi, după o viață întreagă, sunt convins că dacă în zilele acelea de prosperitate m-aș fi dus până la Polul Nord, aș fi întâlnit și acolo pe cineva, vreun eschimos nomad sau vreun călător civilizat care să-mi spună că Pumblechook fusese primul meu îndrumător și cel care îmi plămădise norocul. Capitolul 29. A doua zi m-am sculat dis de dimineață și am ieșit în oraș. Era prea devreme ca să mă duc la domnișoara Havisham, dar am luat-o spre terenuri, în partea unde locuia ea, nu spre cea în care locuia Joe. Aveam tot timpul să trec pe la el a doua zi. Acum însă gândurile mi erau ocupate de recunoștința pentru ocrotitoarea mea și îmi făuream în minte tot felul de imagini minunate cu privire la planurile ei pentru mine.
O adoptase pe Estela și aproape că mă adoptase și pe mine și nu putea să aibă alt gând decât să ne vadă uniți. Îmi va încredința misiunea de a aduce la viață casa părăginită, de a lăsa soarele să pătrundă în odăile întunecate, de a învârti din nou ceasornicele, de a aprinde focul în vetrele reci, de a curăța pânzele de păianjen, de a strivi gândacii din cotloane, pe scurt, de a duce la îndeplinire toate faptele de ispravă ale cavalerului din poveste care urma să se căsătorească cu prințesa. Când am ajuns în fața casei, m-am oprit să o privesc și zidurile de cărămidă roșie, pătate de negreală, ferestrele oblonite, iederea groasă și verde care se încleștase cu ramurile și cârceii ca niște brațe bătrâne și mușchiuloase, până și în jurul coșurilor de pe acoperiș, alcătuiau un fel de vrajă ispititoare, al cărei erou eram eu. Fără îndoială că Estela era inspiratoarea și miezul ei, însă deși pusese atâta stăpânire pe mine, deși închipuirea și speranțele mele erau legate de ea, deși îmi influențase atât de puternic copilăria și caracterul, totuși, nici măcar în acea dimineață romantică, n-am înzestrat-o cu alte calități decât cele pe care le avea. Amintesc acum acest lucru cu un anumit scop, fiindcă acesta este firul pe care trebuie să-l urmați în labirintul vieții mele. Din propria experiență am învățat că noțiunea convențională de îndrăgostit nu poate fi întotdeauna reală. Adevărul este că o iubeam pe Estela cu o dragoste de bărbat. O iubeam pur și simplu, pentru că nu-i puteam rezista. Odată pentru totdeauna. Știam spre marea mea întristare, iară și iară, dacă nu întotdeauna. O iubeam în ciuda rațiunii, a făgăduielilor pe care mi le făceam, a liniștii și speranțelor mele, a fericirii și a tuturor înfrângerilor posibile. Odată pentru totdeauna. O iubeam cu toate că eram conștient de adevăr. Nu puteam înfrânge această iubire puternică, ca și cum pentru mine Estela era întruchiparea desăvârșirii omenești. Mi-am calculat plimbarea astfel ca să ajung la poartă la ora la care soseam pe vremuri. După ce am sunat, cam șovăielnic, la clopoțel, m-am întors cu spatele la poartă, străduindu-mă să-mi recapăt răsuflarea și să-mi potolesc bătăile inimii. Am auzit ușa laterală deschizându-se și apoi pași prin curte, dar m-am prefăcut că nu aud nimic, nici atunci când poarta se deschise ignind în balamalele ei ruginite. În cele din urmă am simțit o atingere pe umăr, așa că, tresărind, m-am întors. Dar tresărirea abia acum deveni autentică, pentru că în fața mea se afla un individ îmbrăcat într-un costum sobru, cenușiu. Era ultimul om pe care m-aș fi așteptat să-l văd în chip de portar la domnișoara Havisham. Orlic? Hei, domnișorule, s-au petrecut schimbări mai mari ca ale dumitale. Dar intrați, n-am voie să țin poarta deschisă. Am intrat, iar el a trântit poarta și a încuiat-o, scoțând cheile din broască. Da, făcu el, uitându-se înapoi după ce făcuse apăsat câțiva pași înaintea mea. Aici sunt. Cum ai ajuns aici? Am ajuns, răspunse el, pe picioarele mele și lucrurile mele le-am adus cu o roabă. Și ai să rămâi aici? Pe bune? Dar n-am venit să fac rele, domnișorule. Nu prea eram sigur de lucrul ăsta. Am avut răgaz să cântăresc în minte răspunsul pe care mi-l dăduse în timp ce își ridica privirea de plumb de pe pavajul curții spre picioarele mele, mâinile și chipul meu. Așadar ai plecat de la fierărie, întreba eu. Al duce casa asta a fierărie? Răspunse Orlic, aruncându-și ochii de jur împrejur jignit. Ia zice, ți aduce? L-am întrebat de când plecase de la fierăria lui Gergery. Zilele seamănă pe aici tare mult una cu alta, răspunse el, așa că le pierd șirul dacă nu le țin socoteala. Oricum, am venit la ceva vreme după ce ai plecat dumneata. Asta știam și eu, Orlic. Bine, făcu el tăios, dumneata le știi pe toate. Între timp ajunseserăm la ușa casei. Odaia lui era chiar lângă ușa aceea laterală și avea o ferestruică ce dădea în curte. Așa mică, semăna cu gheretele în care locuiesc portarii la Paris. Pe perete atârnau niște chei la care el adaugă cheia de la poartă. Patul, acoperit cu o cuvertură făcută din bucăți diferite, era așezat într-un mic intrând, un fel de firidă. Totul avea un aer neîngrijit, sufocant și toropit, ca și cum ar fi fost capcana unui popândău cu chip de om. Iar Orlic, profilându-și umbra întunecată și greoaie în colțul ferestrei, arăta ca popândăul cu chip de om pentru care se potrivea încăperea, așa cum de fapt se și întâmplase.
E prima oară când văd odaia asta, am remarcat eu. Pe vremuri nici nu exista portar aici. Nu, făcu el, până când și-au dat seama că e primejdios să stai fără pază acum, când mișună ognașii, lichelele și mernicii. Și atunci m-au recomandat pe mine. Un om care știe să răspundă când e atacat și uite așa am primit slujba asta. E mai ușor decât să suflu în foale și să dau cu barosul. Aia e încărcată. Ochii îmi căzuseră pe o armă cu patul de alamă atârnată deasupra căminului, iar el îmi urmărise privirea. Bine, am spus eu, ca să închei o discuție pe care nu mi-o doream. Mă duc sus la domnișoara Havisham? Să fiu al naibii dacă știu, făcu el mai întâi întinzându-și mădularele, apoi scuturându-le. Atât am eu de îndeplinit, domnișorule. Eu o să sun la clopotul ăsta și dumneata eu înainte pe coridor până când ai de cineva. Sper că sunt așteptat. De dor să fiu al naibii dacă știu, mi-a răspuns el. Am pornit-o atunci pe coridorul lung pe care pășisem pe vremuri cu ghetele mele grosolane, iar el trase de clopot. Când am ajuns la capătul coridorului, iar clopotul tot mai răsuna, am dat cu ochii de Sarah Pocket. De data aceasta verde gălbuie din pricina mea. Ah, făcu ea, dumneata, domnule Pip. Eu, domnișoară Pocket, sunt bucuros să vă dau de veste că domnul Pocket și familia sunt bine sănătoși. Da, mai înțelepți sunt, spuse Sara, clătinând amarnic din cap. Mai bine ar fi înțelepți decât sănătoși. Ah, Matthew, cunoști drumul, domnule? Îl cunoșteam destul de bine, căci urcasem scara asta de multe ori pe întuneric. De data aceasta o urcam încălțat cu ghete mai fine decât altă dată. Am ciocănit la ușa domnișoarei Havisham ca pe vremuri. Așa ciocăne Pip, am auzit-o spunând, intră, Pip. Ședea pe scaunul ei lângă masa veche, îmbrăcată în rochia veche, cu mâinile împreunate pe mânerul bastonului, cu bărbia proptită pe ele și cu ochii la foc. Alături de ea se afla o domnișoară elegantă, pe care nu o văzusem până atunci. Ținea în mână un pantof alb nepurtat. Se uita la el cu capul aplecat. Intră, Pip, murmură domnișoara Havisham, fără să se uite în jurul ei sau să-și ridice privirea. Intră, Pip. Ce mai faci, Pip? Îmi săruți mâna ca unei regine? Ei? Se uită brusc la mine, mișcând doar ochii, și repetă cu un glas ștrengăresc, însă sumbru. Ei? Am auzit, domnișoară Havisham, am început eu fâstăcit, am auzit că ați avut bunătatea să mă poftiți să vă văd și am venit numai decât. Ei! Domnișoara, pe care nu o mai văzusem niciodată, își ridică privirea și se uită la mine, înălțând din sprâncene. Abia atunci am recunoscut ochii Estelei, dar era atât de schimbată și atât de frumoasă. Devenise mult mai femeie și era atât de vrednică de admirație și de minunată, încât pe lângă ea eu parcă nu mă schimbasem deloc. Mă uitam la ea și mi se părea că alunecam fără nădejde înapoi, devenind iar băiatul grosolan și de rând ca de odinioară. Ah, ce groaznic sentiment al distanței și al nepotrivirii mă cuprinse și cât de mare era prăpastia dintre noi. Îmi întinse mâna. Am bâlbuit ceva despre bucuria de a o revedea și despre nerăbdarea cu care așteptasem această revedere. O găsești foarte schimbată, Pip?" întrebă domnișoara Havisham cu privirea ei lacomă, lovind cu bastonul într-un scaun care se afla între ele două, însemn că pot să mă așez pe el. Domnișoară Havisham, când am intrat în odaie, mi s-a părut că e altcineva după înfățișare. Acum însă totul revine atât de ciudat la ce a fost odată." Cum? Vrei să spui că Estela e cea de altă dată?" îmi tăie vorba domnișoara Havisham. Era trufașă și jignitoare, iar tu voiai să fugi de ea, nu-ți mai amintești?" Am răspuns încurcat că toate acestea se petrecuseră de mult și că pe vremea aceea nu știam și nu văzusem altceva. Estela zâmbea reținută și îmi spuse că, fără îndoială, aveam mare dreptate și că ea se purtase foarte urât. Pe el îl găsești schimbat?" o întrebă domnișoara Havisham. Foarte schimbat," spuse Estela cu ochii la mine. Mai puțin necioplit și de rând?" întrebă domnișoara Havisham, jucându-se cu părul Estelei. Stella râse privind pantoful pe care îl ținea în mână, apoi râse din nou privindu-mă și pe urmă puse pantoful jos. Tot mă mai privea ca pe un băiețaș, dar continua să mă ademenească. Am stat toți trei în odaia plină de vise, printre vechiturile și ciudățenile care mă marcaseră enorm.
Estela tocmai se întorsese din Franța și se pregătea să plece la Londra. Mândria și încăpățânarea de altă dată fuseseră într-atât supuse frumuseții încât era cu neputință și nefiresc, sau poate că doar mie mi se părea, să le despart de înfățișare. Într-adevăr, mi-era cu neputință să despart ființa ei de toată acea goană după titluri și avere care îmi tulburase copilăria, de toate acele năzuințe nesăbuite care mă făceau să-mi fie rușine de casa mea și de Joe, de toate acele viziuni care mă făceau să-i văd chipul în limbile de foc, să o modelez din fierul așezat pe nicovală sau să o zăresc cum se desprinde din întunericul nopții, aruncând o privire prin ferestruica de lemn a fierăriei și apoi să o pierd. Într-un cuvânt, mi-era cu neputință să o despart în trecut sau în prezent de însuși miezul vieții mele. Hotărâsem să-mi petrec acolo toată ziua, să mă întorc seara la hotel și a doua zi să plec la Londra. După ce am stat de vorbă câtva timp, domnișoara Havisham ne trimise pe amândoi la plimbare în grădina părăginită și îmi spuse că, la întoarcere, am să o mai plimb puțin prin odaie cu scăunelul, ca pe vremuri. Așa că am ieșit împreună cu Estela în grădină, prin portița căreia trecusem în ziua când mă întâlnisem cu tânărul cel palid, Herbert cel de azi. Eu, tremurând în fundul sufletului și adorând până și tivul rochiei ei, ea, foarte reținută și fără îndoială, fără să adore tivul hainei mele. Când ne-am apropiat de locul întâlnirii cu Herbert, s-a oprit și mi-a spus: "Cred că am fost o fetiță cam ciudată, fiindcă în ziua aceea m-am ascuns și am urmărit toată lupta. Mi-a plăcut grozav și m-ai răsplătit foarte frumos." "Zău?" răspunse ea într-o doară, ca și cum nici nu-și mai amintea despre ce era vorba. "Adversarul dumitale mi-era foarte nesuferit, fiindcă fusese adus ca să mă plictisească o zi întreagă. Acum suntem buni prieteni." "Zău?" "Da, mi-amintesc că ai început să studiezi cu tatăl lui." "Da." I-am răspuns cam în silă, pentru că aveam impresia că răspunsul meu suna foarte copilărește, iar ea mă trata deja ca pe un copil. "De când ți s-a schimbat soarta și planurile de viitor, ți-ai schimbat și prietenii," spuse Estela. "Bineînțeles," i-am răspuns. "Și firește," adăugă ea semeț, "oamenii care ți se potriveau pe vremuri ca prieteni nu ți s-ar mai potrivi acum." Mă îndoiesc că în conștiința mea exista dorința de a mă duce să-l văd pe Joe, dar dacă existase cumva, această observație alungă din cugetul meu orice gând de a o aduce la îndeplinire. "Pe atunci nici nu bănuiai ce noroc te așteaptă," spuse Estela fluturând ușor din mână. Se referea la vremea când mă prindeam la luptă. Nici gând. Aerul de desăvârșire și de superioritate ale Stelei, cu care umbla pe lângă mine față de aerul tineresc și de supușenie cu care umblam eu alături de ea, forma un contrast pe care îl resimțeam cu tărie. Poate că acest lucru m-ar fi tulburat și mai mult dacă nu m-aș fi socotit ferit de orice neplăcere pentru că eram alesul ei și menit ei. Grădina era atât de părăginită și nepătită de buruieni încât n-am putut să ne plimbăm în voie, așa că după ce o înconjurarăm de 2 sau 3 ori, am ieșit din nou în curtea fabricii de bere. I-am arătat Estelei locul unde o văzusem umblând printre butoaie în prima zi când venisem acolo, iar ea mi-a răspuns, aruncând o privire nepăsătoare și rece în direcția aceea. "Zău?" I-am amintit de ușa din care ieșise, ca să-mi aducă mâncarea și băutura. "Nu mi-amintesc," îmi spuse. "Nu-ți mai amintești că m-ai făcut să plâng?" "Nu," spuse ea, clătinând din cap și privind în jur. Faptul că nu-și amintea de toate astea și că vorbea cu atâta nepăsare, cred că m-a făcut să plâng în adâncul sufletului, iar genul ăsta de plâns este cel mai amar. "Trebuie să știi," spuse Estela, binevoind să mi se adreseze ca o femeie plină de strălucire și frumusețe, "trebuie să știi că n-am inimă, dacă asta are cumva vreo legătură cu memoria mea." Am vorbit pe ocolite ca să o fac să înțeleagă îndoielile mele. Mi-am spus că știam mai bine decât ea, că nu poate exista atâta frumusețe fără inimă. "Ha, fără discuție că am o inimă care poate fi străpunsă sau împușcată," mi-a răspuns, "și fără discuție că dacă ar înceta să bată, aș înceta și eu să mai fiu. Dar înțelegi ce vreau să spun. N-am blândețe, înțelegere, simțire și alte fleacuri din astea." Dar oare ce-mi sărea în ochi în timp ce stătea și se uita cu luarea minte la mine? Ceva ce mai văzusem la domnișoara Havisham? Nu. Avea, fără discuție, o urmă de asemănare cu domnișoara Havisham în unele din privirile și gesturile ei.
asemănarea pe care o capătă copiii cu vârstnicii cu care stau mai mult timp împreună, ducând o viață retrasă. Iar când copilăria s-a sfârșit, ne izbesc uneori similitudinile ocazionale între chipuri care de altfel sunt total deosebite. Și totuși nu la domnișoara Havisham mă gândeam. Am privit-o din nou și, deși tot se mai uita la mine, am pierdut impresia aceea trecătoare. Ce mă izbise oare? Vorbesc serios, spuse Stella, nu atât încruntându-se, fiindcă pe frunte nu i-a apărut nicio cută, cât întunecându-se la față. Dacă soarta va face să ne întâlnim des, e mai bine să mă crezi de pe acum. Nu, mă opria cu un gest energic în timp ce eu încercam să deschid gura. Nu mi-am revărsat dragostea asupra nimănui. N-am aflat ce înseamnă dragoste. În clipa următoare ne-am pomenit în fabrica părăsită. Îmi arăta galeria unde o văzusem dispărând în prima zi când venisem la domnișoara Havisham. Își amintea că se cocoțase acolo și că mă văzuse cât de speriat eram. În vreme ce privirea mea îi urmărea mâna albă, mă cuprinse din nou aceeași impresie nelămurită și trecătoare. Tresărirea mea involuntară o făcu să-și pună mâna pe brațul meu. Brusc, părerea aceea mă învălui iar, apoi se stinse. Oare ce era? S-a întâmplat ceva? Întrebă Stella. Ți-e frică din nou? Mi-ar fi dacă aș crede ceea ce ai spus adineauri, am răspuns eu ca să schimb discuția. Va să zic că nu ți-e frică? Foarte bine. Cel puțin așa susții. Cred că domnișoara Havisham te așteaptă la vechea îndatorire, deși acum ar putea să renunțe la obiceiul ăsta ca și la multe alte ticuri învechite. Hai să mai facem o dată înconjurul grădinii și să intrăm în casă. Hai! Azi n-ai să mai verși lacrimi din pricina cruzimii mele, ai să fii pajul meu și ai să-mi dai voie să mă sprijin de umărul tău. Până atunci rochia ei frumoasă măturase pământul. Acum o ridică cu o mână, iar cu cealaltă mi-a atinse ușor umărul în timp ce înaintam. Am mai dat vreo 2-3 ori ocol grădinii în paragină, dar care pentru mine arăta ca și cum era toată înflorită. Dacă smocurile de buruieni verzi și gălbui care se ițeau printre crăpăturile zidului vechi ar fi fost cele mai rare flori din lume, tot n-aș fi putut să le păstrez mai cu sfințenie în amintire. Între noi doi nu era nicio deosebire de vârstă care să o îndepărteze pe Stella de mine. Eram aproape la fel, deși fără îndoială anii erau mai vizibili la ea decât la mine, dar aerul de inaccesibilitate pe care îl dădeau frumusețea și purtările ei mă chinuia în ciuda fericirii și a siguranței pe care le simțeam la gândul că ocrotitoarea noastră ne sortise unul altuia. Nenorocitul de mine! În cele din urmă am intrat în casă și acolo, spre marea mea mirare, am aflat că tutorele meu venise să o vadă pe domnișoara Havisham în interes de afaceri și că se va întoarce la ora mesei. Brațele vechi și înghețate ale candelabrelor din odaia în care era întinsă masa mucegăită fuseseră aprinse în lipsa noastră și domnișoara Havisham ședea pe scaunul cu rotile și mă aștepta. Când am început să dăm ocol rămășițelor ospățului de nuntă, am avut senzația că împing scaunul înapoi, în trecut. Dar în camera mortoară, cu ființa aceea parcă dezgropată din morți, sprijinită pe spătarul scaunului și cu privirea fixă, Stella părea și mai strălucitoare, mai frumoasă ca oricând, iar vraja sub care mă aflam se înteți. Timpul se topi parcă, iar ora prânzului se apropie cu pași repezi, așa că Stella ne părăsi ca să pregătească de masă. Ne-am oprit lângă masa lungă. Domnișoara Havisham, cu brațul ofilit întins de-a lungul scaunului, își lăsă mâna încleștată pe fața de masă îngălbenită. Și fiind înainte de a ieși pe ușă, Stella se mai uită odată în urmă. Domnișoara Havisham își sărută mâna aceea și îi trimise Stelei o sărutare pătimașă care mi se păru de-a dreptul înfiorătoare. După ce Stella ieși din cameră și noi rămăserăm singuri, se întoarse spre mine și mă întrebă șoptit. Așa-i că e frumoasă, grațioasă și bine crescută? Așa-i că o admiri? Toți cei care o văd trebuie să o admire, domnișoara Havisham. Mă luă de după gât și intrase capul spre ea. Iubește-o, iubește-o, iubește-o. Cum se folosește de tine? Până să apuc să-i răspund, măcar să fi fost în stare să o fac, atât de grea mi se păruse întrebarea, repetă, iubește-o, iubește-o. Dacă te încurajează, iubește-o. Dacă te rănește, iubește-o. Dacă îți sfâșie inima în bucăți,
Și cu timpul inima o să-ți îmbătrânească și o să se întărească și da, o să te doară din ce în ce mai rău. Iubește-o, iubește-o. Nu văzusem până atunci dorință mai pătimașă ca cea care însuflețea cuvintele ei. Simțeam cum de atâta înverșunare mușchii brațului descarnat care îmi înconjurau gâtul se umflau. Ascultă, Pip, am înfiat-o ca să fie iubită. Am crescut-o ca să fie iubită. Am făcut-o să fie așa cum e acum ca să fie iubită. Iubește-o. Rostise acest cuvânt destul de des și nu mă îndoiam că îl rostise cu bună știință, dar dacă acest cuvânt ar fi fost ură în loc de iubire, deznădejde, răzbunare, moarte cumplită, tot n-ar fi putut să semene mai mult cu un blestem. Să-ți spun ceva, continuă ea tot în șoaptă, cu aceeași pasiune necontrolată în glas. Să-ți spun eu ce e dragoste adevărată. E devotament orb, umilință fără preget, supunere necondiționată, încredere și credință împotriva ta și a lumii întregi. Înseamnă să-ți dai inima și sufletul celui care ți le zdrobește, așa cum am făcut și eu. Când am ajuns aici, a scos un țipăt sălbatic, iar eu am prins-o de mijloc. Se sculase în picioare, învăluită în giulgiul ei și izbise aerul ca și cum ar fi vrut să-și izbească trupul de pereți și să se prăbușească moartă. Toate astea durară câteva clipe. Când am așezat-o la loc pe scaun, am simțit un parfum pe care îl cunoșteam și, întorcându-mă, l-am văzut pe tutorele meu care intrase în odaie. Purta întotdeauna o batistă, bănuiesc că n-am pomenit încă de acest lucru, de proporții considerabile, din mătase grea, care îi folosea foarte mult în profesiunea lui. L-am văzut adeseori înspăimântând pe câte un client sau pe un martor prin desfășurarea ceremonioasă a acestei batiste, ca și când ar fi avut de gând să-și sufle nasul, dar trebuia să se oprească din lipsă de timp, pentru că martorul sau clientul urmau să se trădeze singuri. Iar clientul sau martorul chiar asta făceau, ca și cum ar fi fost firesc să se întâmple așa. Când am dat cu ochii de el, domnul Jaggers ținea cu amândouă mâinile această batistă atât de expresivă și se uita la noi. Întâlnindu-mi privirea, spuse simplu, după ce timp de câteva clipe rămăsese tăcut, în această atitudine: "Serios?" Foarte ciudată. Și apoi se folosi de batistă cu un efect minunat. Domnișoara Havisham îl văzuse în aceeași clipă cu mine și se speriase de el, așa cum toți oamenii se speriau de el. Se chinuia din răzputeri să-și vină în fire și bâigui că era punctual ca întotdeauna. Punctual ca întotdeauna, repetă el, apropiindu-se de noi. "Ce mai faci, Pip? Să vă plimb și eu puțin, domnișoară Havisham, o tură? Așadar, aici erai, Pip?" I-am spus la ce oră sosisem și că domnișoara Havisham dorise să vin să o văd pe Estela. "A, da, domnișoara Estela, e o ființă deosebită," spuse el. Apoi începu să împingă scaunul domnișoarei Havisham cu una din mâinile lui uriașe, iar pe cealaltă o înfundă în buzunarul pantalonului, ca și cum buzunarul ar fi fost plin de secrete. "Hei, Pip, cât de des ai văzut-o pe domnișoara Estela până acum?" spuse el când se opri din mers. "Cât de des?" "Da, de câte ori? De 10.000 de ori?" Nu, de atâtea ori." "De 2 ori?" "Jaggers," se amestecă domnișoara Havisham, spre marea mea ușurare, "lasă-l în pace pe Pip al meu și duceți-vă amândoi la masă." Se supuse și orbecăirăm pe scara întunecoasă. Înainte de a ajunge însă la locuințele izolate din spatele curții pavate, mă întrebă de câte ori o văzusem pe domnișoara Havisham mâncând și bând, și ca de obicei mă lăsă să aleg între 100 de ori și o singură dată. Am stat puțin pe gânduri, după care i-am răspuns: "Niciodată." "Și nici n-ai să o vezi vreodată, Pip," spuse el cu un zâmbet încruntat. "N-a îngăduit nimănui să o vadă mâncând sau bând de când duce viața asta. Colindă casa noaptea și mănâncă ce găsește." "Vă rog, domnule Jaggers," i-am spus eu, "pot să vă pun o întrebare?" "Poți," îmi răspunse el, "dar eu pot să nu-ți răspund. Întreabă-mă." "Numele Stelei e Havisham sau..." Nu mai aveam nimic de adăugat. "Sau ce?" întrebă el. "E Havisham?" "Da, e Havisham." Am ajuns la masă, unde ne așteptau Sarah Pocket și Estela. Domnul Jaggers ședea în capul mesei, Estela vis-a-vis de el, iar eu vis-a-vis de amica mea, cu tenul verde-gălbui. Masa foarte bună ne-a fost servită de o slujnică pe care atunci o vedeam prima oară, dar care, după câte mi-am dat seama, fusese tot timpul în casa aceea misterioasă. Când se sfârși masa, fu adusă o sticlă din cel mai bun porto și așezată în fața tutorelui meu.
Se vedea că era obișnuit cu această băutură, iar cele două doamne ne părăsiră. În viața mea n-am văzut o reticență mai mare la cineva, nici chiar la el însuși, ca atunci când domnul Jagger se afla în acea casă. Nu-și plimba privirile nici în dreapta, nici în stânga și abia dacă s-a uitat odată la Estela în tot timpul mesei. Când ea îi se adresa, o asculta și îi răspundea când trebuia, dar fără să o privească. Cel puțin așa mi se părea mie. În schimb, ea se uita la el foarte des, cu interes și curiozitate, ba chiar cu neîncredere. Dar pe chipul lui nu se vedea nici cel mai mic semn că i-ar fi simțit privirea. Pe tot parcursul mesei, domnul Jagger se distră în felul lui răutăcios pe seama lui Sarah Pocket, care căpătă o nuanță și mai verde-gălbui, pentru că se referi de multe ori la mine în legătură cu marile speranțe, dar parcă nici de data asta nu-și dădea seama de ceea ce făcea, ba chiar părea că extrage toate informațiile de la biata mea făptură nevinovată, ceea ce, culmea, era adevărat, deși nu-mi dădeam seama cum de reușea. Iar când am rămas singur, mi s-a părut că nu mai putea de bucurie, având la îndemână informațiile primite de la mine, ceea ce m-a scos din sărite. Când nu mai a avut nimic altceva, a început să-și supună vinul unor interogatorii. Ținea paharul în dreptul lumânării, gusta vinul, îl plimba prin gură, îl înghițea, apoi se uita din nou la pahar, mirosea vinul, îl încerca, îl bea, umplea iar paharul și începea încă o dată să examineze licoarea până când mi-am ieșit din fire, ca și cum vinul ar fi putut să-i spună ceva compromițător despre mine. De 3 sau 4 ori mă cuprinse o dorință vagă de a deschide discuția, dar de câte ori mă vedea cu o întrebare pe buze, domnul Jaggers mă privea cu paharul în mână și plimbându-și vinul prin gură, ca și cum îmi atrăgea atenția că n-are rost să mă ostenesc, fiindcă el tot nu putea să-mi răspundă. Cred că domnișoara Packet își dădea seama că prezența mea o împingea spre pericolul de a-și pierde mințile și poate de a-și smulge boneta de pe cap, o pocitanie de muselină care semăna cu un pămătuf, și că își va presăra părul pe podea, păr care era clar că nu crescuse pe capul ei. Când după aceea am urcat în camera domnișoarei Havisham să jucăm whist toți 4, nu și-a mai făcut apariția. În timpul cât lipsisem, domnișoara Havisham, într-un mod de-a dreptul extraordinar, împodobise părul, brațele și decolteul Estelei cu cele mai minunate bijuterii de pe măsuța de toaletă. L-am văzut până și pe tutorele meu uitându-se la ea pe sub sprâncenele stufoase și înălțându-le puțin când i se înfățișă dinainte acea frumusețe, încadrată de scânteieri multicolore vii. Nu mai pomenesc cum domnul Jaggers ne lua aturile, iar la sfârșitul jocului ne azvârlea niște cărți fără valoare, în fața cărora falnicii noștri regi și regine păleau de tot. Nu mai pomenesc nici de sentimentul care mă cuprindea când îl vedeam cum se uită la noi ca la 3 biete ghicitori pe care le rezolvase de mult. Ceea ce mă durea era nepotrivirea dintre prezența lui rece și sentimentele mele față de Estela. Nu pentru că știam că nu voi accepta niciodată să-i vorbesc despre ele, că nu voi accepta niciodată să-l aud cum scârție din ghete în fața ei și că nu voi putea accepta niciodată să-l văd spălându-și mâinile după plecarea ei. Nu, ci pentru că sentimentele mele de admirație se revărsau atât de aproape de el, pentru că sentimentele mele se aflau în același loc unde se găsea și el. Iată ce mă durea. Am jucat cărți până la ora 9, după care s-a hotărât că dacă Estela va veni la Londra, voi fi înștiințat de venirea ei, ca să o pot aștepta la stația pentru diligențe. Pe urmă mi-am luat rămas bun de la Estela, i-am atins mâna și am plecat. Tutorele meu locuia tot la Mistrețul Albastru, în odaia învecinată. Până noaptea târziu, cuvintele domnișoarei Havisham, iubește-o, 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 mi-au tot răsunat în auz. Le-am adaptat simțămintelor mele și am început să șoptesc cu capul vârât în pernă de sute de ori. O iubesc, o iubesc, o iubesc. Apoi m-a cuprins un val de recunoștință că ea mi-era menită mie, ucenicul de fierar de odinioară. Pe urmă m-am gândit că, din păcate, ea nu era încă atât de recunoscătoare acelui destin și mă întrebam când va începe să-i pese de mine. Când voi fi în stare să trezesc inima aceea care era mută și amorțită? Vai de mine, credeam că aceste sentimente erau deosebite și înălțătoare, dar nu mi-a trecut prin minte cât de josnic și meschin mă comportam ocolindu-l pe Joe, fiindcă știam că ea l-ar fi disprețuit. Doar cu o zi în urmă vărsasem lacrimi din pricina lui Joe. Lacrimile însă se uscaseră repede. Dumnezeu să mă ierte, se uscaseră repede. Capitolul 30.
A doua zi dimineață, în timp ce mă îmbrăcam în camera de la mistrețul albastru, după ce am întors problema pe toate fețele, m-am hotărât să-i spun tutorelui meu că Orlick nu mi se părea omul potrivit pentru a îndeplini o slujbă de încredere în casa domnișoarei Havisham. Sigur că nu e omul potrivit, Pip, mi-a răspuns tutorele meu bine dispus, pentru că cel care îndeplinește o slujbă de încredere nu e niciodată omul potrivit. Descoperirea că slujba nu era îndeplinită de un om potrivit părea că îl încântă și ascultă mulțumit cele ce îi spuneam eu despre Orlick. Prea bine, Pip, spuse el după ce mi-am sfârșit relatarea. Mă duc pe acolo să-l dau afară pe individ. Pornirea asta pripită m-a cam îngrijorat, așa că i-am sugerat să mai aibă puțină răbdare. Pa chiar i-am dat să înțeleagă domnului Jaggers că nici lui nu-i va veni foarte ușor să se descurce cu amicul nostru. N-avea grijă, mi-a răspuns tutorele meu folosindu-și Batista pentru a da importanță vorbelor sale, dar aș vrea să-l văd înfruntându-mă pe mine, deoarece trebuia să plecăm spre Londra cu diligența de la amiază și cum am mâncat micul dejun atât de terorizat de ideea că Pumblechook putea să-și facă apariția din clipă în clipă, încât de-abia dacă am fost în stare să țin ceașca în mână, i-am spus domnului Jaggers că doream să mă plimb puțin și că o voi lua înainte, pe jos, pe drumul spre Londra, câtă vreme el își va termina treburile și că îl rugam să-i spună vizitiului să mă ia când mă vor ajunge din urmă. În felul ăsta am șters-o de la mistrețul albastru imediat după micul dejun. Am făcut un ocol de vreo 2 mile, umblând pe câmp prin spatele casei lui Pumblechook și ieșind din nou pe strada principală ceva mai sus de capcana pomenită. Mă simțeam oarecum în siguranță. Mi se părea interesant că te afli din nou în orășelul bătrân și liniștit și n-aș putea să spun că nu era plăcut să fii din când în când recunoscut și să vezi cum se uită lumea după tine. Ba chiar vreo 2-3 negustori o zbugiră din prăvăliile lor și făcură câțiva pași înaintea mea ca să se poată întoarce ca și cum ar fi uitat ceva și astfel să treacă pe lângă mine. Nu știu zău care din noi își juca rolul mai prost, ei prefăcându-se că totul e firesc sau eu prefăcându-mă că nu văd. Oricum, eram într-o situație cu totul aparte care mă încânta, până când soarta mi-l scoase în față pe nemernicul acela fără pereche, calfa lui Treb. Aruncându-mi la un moment dat ochii în susul străzii, l-am zărit venind spre mine, legănându-se și lovindu-și piciorul cu o sacoșă goală, albastră. Am socotit că cel mai nimerit lucru era să-l privesc senin și nepăsător și în felul ăsta să izbutesc să-i amorțesc pornirile rele. Așa că am înaintat, adoptând o mimică adecvată a feței și aproape că mă felicitam pentru reușită, când odată genunchii calfei lui Treb se loviră unul de altul, părul îi se făcu măciucă, șapca-i căzu, iar băiatul început să se zgâlție din cap până în picioare, merse împleticit până ce ajunse în mijlocul drumului și început să urle către lumea de pe stradă. Ajutor, mi-e frică! Ca și cum apariția mea demnă i-ar fi stârnit groaza și căința. Când am trecut pe lângă el, dinții îi clănțăneau în gură și, în semn de umilință nemărginită, băiatul se lăsă în genunchi în țărână. Era nespus de penibil pentru mine, dar asta n-a fost tot. Nici n-am apucat să fac 200 de pași și, spre groaza, mirarea și indignarea mea fără seamăn, am văzut-o din nou pe calfa lui Treb apropiindu-se. Dădea scurt un colț. Înainta cu sacoșa aruncată pe umăr, ochii îi străluceau de sârguință cinstită, iar mersul lui trăda hotărârea voioasă de a se duce la lucru. Vederea mea îl cutremură din nou și, la fel ca mai înainte, îl cuprinseră iarăși spasmele. De data asta a început să dea roată în jurul meu, bălăbănindu-se, cu genunchii tremurând și mâinile ridicate de parcă ar fi cerșit îndurare. Chinurile lui fură urmărite cu mare veselie de o mână de privitori, iar eu m-am simțit stânjenii la culme. Nici n-am apucat să trec de poștă, că din nou am văzut calfa lui Treb făcându-și apariția de pe o străduță lăturalnică. De data asta era cu desăvârșire schimbat. Purta sacoșa albastră în chip de pelerină, ca mine, și înainta cu pași apăsați în direcția mea de cealaltă parte a străzii, însoțit de o șleachtă întreagă de prieteni, vrăjiți de maimuțărelile lui, cărora li se adresa din când în când dând din mână. Nu vă cunosc. N-am cuvinte să descriu exasperarea și umilința pe care le arunca asupra mea calfa lui Treb în clipa în care, trecând pe lângă mine, își ridică gulerul cămășii, își dădu părul într-o parte, își puse o mână în șold, surâse afectat, răsucindu-și mâna și corpul, după care se adresă însoțitorilor vorbind tărăgănat. Nu vă cunosc, nu vă cunosc. Pe cinstea mea nu vă cunosc.
Rușinea care mă cuprinse în clipa următoare, când Calf a început să cotcodăcească și se ținu după mine peste pod ca o rătanie nenorocită care mă cunoscuse la vremea când eram un biet fierar, spori la culme rușinea cu care am părăsit orașul, a zvârlit, ca să spun așa, afară în câmp. Dar nu știu ce altceva aș fi putut face în situația aceea. Ori să rabd, așa cum am procedat, ori să-l omor. Ar fi fost zadarnic și dezonorant să mă bat cu el în plină stradă, sau să mă mulțumesc cu orice altă răsplată decât sângele din vinele lui. Ba mai mult, pe băiatul ăsta nu-l putea pune nimeni la punct. Era ca șarpele invulnerabil și răzbunător, care, odată încolțit, reușea să-ți scape și să-ți apară din nou printre picioare, șuierând bagiocoritor. Totuși, a doua zi am scris o scrisoare domnului Trabb în care îl anunțam că domnul Pip se vede silit să întrerupă orice relație cu o persoană care uită până într-atât ce datorează societății, încât ține în serviciul său pe un băiat care provoacă scârba oricărui om respectabil. Diligența în care călătorea domnul Jaggers mă ajunse din urmă la timp. Mi-am reluat locul pe capră și am ajuns teafăr la Londra, dar nu și nevătămat, căci în piept nu mai aveam inimă. Cum am ajuns, i-am trimis lui Joe în semn de căință pentru că nu mă dusesem să-l văd, un morun și un butoiaș cu stridii, și apoi m-am îndreptat spre hanul Bernard. L-am găsit pe Herbert la masă, delectându-se cu niște carne rece și foarte încântat că mă vede. După ce am trimis stafia răzbunării la cafenea să mai aducă ceva mâncare, am simțit că trebuie să-mi deschid sufletul chiar în seara aceea față de prietenul și tovarășul meu. Cum nu putea fi vorba de mărturisiri în prezența stafiei răzbunării care stătea în antreu, un fel de anticameră pentru gaura cheii, l-am trimis la teatru. Cred că mijloacele umilitoare de care mă foloseam mereu pentru a-i găsi ceva de lucru sunt o dovadă tocmai bună pentru a arăta cât de înrobit eram la acest stăpân. Ba uneori, nevoia mă împingea la o asemenea josnicie încât îl trimiteam în Hyde Park ca să vadă cât e ceasul. După ce am sfârșit masa și ne-am așezat în fața focului, i-am spus lui Herbert: „Dragă Herbert, am să-ți spun ceva deosebit." „Dragă Handel," a replicat el, „îți apreciez și respect mărturisirea. E vorba de mine, Herbert, și de încă cineva." Herbert își încrucișă picioarele, se uită la foc cu capul aplecat într-o parte și, după ce privi în gol câtva timp, se uită la mine, fiindcă nu continuasem vorba. „Herbert," am început eu, punându-mi mâna pe genunchiul lui, „o iubesc, o ador pe Estela." În loc să înmărmurească, Herbert răspunse pe un ton firesc: „În regulă, și?" „Și, Herbert, asta-i tot ce găsești de spus? Și?" „Și pe urmă ce mai urmează?" spuse Herbert. „De știut știam." „Cum adică știai?" „Cum știam, Handel? Păi de la tine." „Dar nu ți-am spus niciodată." „Nu mi-ai spus, nu-mi spui niciodată când te tunzi, dar eu am ochi și văd. O ador de când te cunosc. Când ai ajuns aici, ai adus cu tine acest sentiment împreună cu valiza." „Nu mi-ai spus." „Păi, toată ziua mi-ai spus numai asta. Când mi-ai relatat povestea ta, mi-ai arătat limpede că ai adorat-o din clipa în care ai văzut-o, de când erai copil." „Prea bine," am răspuns eu, privind acum lucrurile într-o lumină nouă și care îmi convenea. Niciodată n-am încetat să o ador și acum s-a întors și e cea mai frumoasă și mai elegantă făptură din lume. Am văzut-o ieri și chiar dacă am adorat-o înainte, să știi că acum o ador de 2 ori mai mult." „Atunci, norocul e al tău, Handel," spuse Herbert, „dacă ai fost ales pentru ea și ești hărăzit. Fără să ne aventurăm pe un teren interzis, putem totuși îndrăzni să spunem între noi că nu poate exista nicio îndoială cu privire la acest lucru. Ai aflat până acum ceva despre părerile Estelei în chestiunea adorației?" Am clătinat din cap cu amărăciune. „Oh, e la mii de leghe depărtare de mine." „Răbdare, dragă Handel, e timp destul, e timp." „Dar mai ai ceva de spus?" „Mi-e rușine să spun," i-am răspuns eu, deși nu e mai rușinos să o spui decât să o gândești. „Zici că sunt un băiat norocos." „Da, sigur că sunt. Ieri eram ucenic de fierar și azi sunt... Ce să spun că sunt azi?" „Hai să zicem un băiat bun, dacă vrei numai decât o caracterizare," răspunse Herbert zâmbind și bătându-mă ușor peste mână. „Un băiat bun, un amestec de entuziasm și șovăiel, de îndrăzneală și neîncredere, de spirit întreprinzător, dar și de visare." M-am oprit o clipă ca să mă gândesc dacă într-adevăr exista un astfel de amestec în firea mea. În general nu eram deloc de părerea lui Herbert, dar nu merita să vorbim despre asta.
Când te-am întrebat ce sunt azi, dragă Herbert, am continuat eu, m-am referit la ce se petrece în mintea mea. Spui că sunt norocos. Știu că n-am făcut nimic ca să mă ridic și că numai soarta m-a ridicat. Asta înseamnă să fii foarte norocos. Și totuși, când mă gândesc la Estela... Și când nu te gândești la ea, mă întrerupse Herbert cu ochii la foc, ceea ce mi se păru amabil și plin de înțelegere din partea lui. Atunci, dragă Herbert, nici nu pot să-ți spun cât mă simt de dependent și de nesigur și cât de vulnerabil în fața a sute de riscuri. Fără să mă aventurez pe un teren interzis, cum ziceai adineauri, îți pot spune totuși că toate speranțele mele atârnă de statornicia unei singure persoane. Nu vreau să dau nume. Și la urma urmelor, ce neplăcut și supărător este să știi cât de neclare sunt de fapt aceste speranțe. Vorbele astea mi-au luat o povară de pe suflet, de care nu scăpasem niciodată și care, începând cu o zi în urmă, devenise și mai apăsătoare. Ei, Handel, spuse Herbert, cu glasul lui vesel și plin de nădejde, tare mi-e teamă că deznădejdea în care te aruncă dulcea ta pasiune te face să cauți din adins calul de dar la dinți. Și mi se pare că, tot concentrându-ne atenția asupra cercetării, trecem cu vederea calitățile cele mai de seamă ale calului. Nu tu mi-ai spus că administratorul averii tale, domnul Jaggers, te-a prevenit la început că nu ești înzestrat numai cu speranțe? Și chiar dacă nu te-ar fi prevenit, cu toate că acest dacă e foarte mare, ai putea să crezi că domnul Jaggers e omul care să mențină legătura cu tine dacă n-ar fi fost 100% sigur? I-am spus că, într-adevăr, n-aveam cum să combat un asemenea argument. Am rostit vorbele, așa cum fac mai toți oamenii în împrejurări asemănătoare, ca și cum eram silit să fac o concesie adevărului și dreptății. Ba chiar parcă aș fi vrut să mă împotrivesc. Cred și eu că n-ai cum să combați argumentul ăsta, a răspuns Herbert, și cred că n-ai fi în stare să găsești unul mai puternic. Cât despre restul, trebuie să aștepți hotărârea tutorelui tău și el pe a clientului său. Până ai să împlinești 21 de ani, ai să tot ai îndoieli, dar pe urmă lucrurile se vor limpezi. Oricum, ai să fii foarte aproape de rezultat, fiindcă până la urmă tot trebuie să afli adevărul. Ce fire optimistă ai, am exclamat eu plin de recunoștință și de admirație pentru îmbărbătare. Trebuie să am o fire optimistă, spuse el, că doar altceva n-am. Și fiindcă veni vorba, trebuie să recunosc că vorbele astea înțelepte nu sunt ale mele, ci ale tatălui meu. Singura remarcă pe care am făcut-o cu privire la povestea ta a fost: lucrurile au fost stabilite dintr-un bun început. Altfel, domnul Jaggers nu s-ar fi amestecat. Și acum, înainte de a-ți spune ceva despre tatăl meu sau despre fiul tatălui meu și înainte de a răsplăti mărturisirea ta cu o altă mărturisire, vreau să fiu nesuferit pentru o clipă, de-a dreptul dezgustător. N-ai să izbutești, am replicat eu. Ba da, spuse el. 1, 2, 3, am început. Handel, dragul meu. Vorbea pe același ton glumeț, dar se vedea că era foarte serios. De când am început să vorbim aici, în fața focului, cu picioarele sprijinite pe grătar, mă tot gândesc că Estela nu poate fi o condiție pusă moștenirii tale, de vreme ce tutorele tău nu ți-a pomenit niciodată de ea. Pot să înțeleg din cele ce mi-ai spus că nu ți-a pomenit niciodată și în niciun fel de ea, nici direct și nici pe ocolite. Că nici măcar n-a făcut aluzie, să zicem că ocrotitorul tău are de gând să te însoare până la urmă? Niciodată. Crede-mă, Handel, că nu mi-e drag deloc gustul strugurilor acri pe cinstea mea. Dacă nu ești legat de Estela, n-ai putea oare să te desprinzi de ea? Ți-am spus că am de gând să fiu nesuferit. Am întors capul, căci volbura apriga sentimentelor, asemănătoare vântului ce suflă dinspre ținutul mlaștinilor, năvălind dinspre mare, îmi înfioră inima, la fel ca și în dimineața în care părăsisem fierăria, în vreme ce cețurile se ridicau solemn, iar eu stăteam cu mâna pe indicatorul sub formă de deget. Timp de câteva clipe între noi se lăsă tăcerea. Da, dar vezi tu, dragul meu Handel, continuă Herbert ca și cum nu s-ar fi scurs nicio clipă de tăcere, faptul că dragostea aceasta s-a înfiript atât de adânc în inima unui băiat pe care natura și împrejurările l-au făcut atât de romantic, o face să fie foarte serioasă. Gândește-te cum a fost crescută Estela și gândește-te și la domnișoara Havisham. Gândește-te la firea ei. Acum sunt nesuferit și ți-e silă de mine. Toate astea pot duce la mari nefericiri.
Știu, Herbert, am spus eu tot cu capul întors. Știu, dar nu pot face nimic. Nu te poți rupe? Nu, cu neputință. Nu poți măcar să încerci, Handel? Nu, cu neputință. Prea bine, făcu Herbert, sculându-se zglobiu, de parcă până atunci ar fi dormit și scormonind focul. Acum o să-mi dau o steneala să-ți fiu din nou pe plac. Și început să se plimbe prin cameră, să tragă deoparte draperiile, să așeze scaunele, să pună la loc cărțile și alte lucruri care erau răvășite prin odaie. Apoi se uită în antreu, aruncă un ochi în cutia de scrisori, închise ușa și se întoarse la locul lui de lângă foc, unde se așeză ținându-și genunchiul cu amândouă mâinile. Voiam să-ți spun o vorbă, două, Handel, despre tatăl meu și despre fiul lui. Bănuiesc că nu mai este nevoie să-ți spun că gospodăria părinților mei nu este prea strălucită. Dar am văzut că în casă e belșug, Herbert, spuse eu, ca să-l încurajez. Da, sigur, cred că așa zice și gunoierul, cu toată convingerea și poate la fel și negustorul din colț. Serios, Handel, fiindcă subiectul e destul de serios. Știi bine și tu cum stau lucrurile. Bănuiesc că a fost o vreme când tata încă nu se dăduse bătut. Dar și dacă a existat o asemenea perioadă, ea s-a dus de mult. Poți să te întreb dacă prin ținutul tău ai băgat cumva de seamă că, mai ales copiii proveniți din căsnicii nu prea fericite, sunt întotdeauna cei mai dornici să se căsătorească? Întrebarea mi s-a părut atât de ciudată, încât l-am întrebat și eu la rândul meu. Serios? Nu știu, spuse Herbert, aș vrea să aflu, fiindcă la noi așa stau lucrurile. Biata soră mea, Charlotte, care venea după mine și a murit înainte de a împlini 14 ani, este exemplul cel mai grăitor. La fel și micuța Jane. În dorința ei de a se evidenția ca o mamă, ai putea să crezi că și-a petrecut viața ei cea scurtă, nefăcând altceva decât să se bucure de fericirea conjugală a părinților. Mititelul de Alick, care mai poartă încă rochiță, a și făcut planuri de căsătorie cu o tânără din Kew. Și, de fapt, cred că, în afară de bebeluș, suntem cu toții logodiți. Atunci și tu ești? Întreba eu. Sunt, spuse Herbert, dar e secret. L-am asigurat că îi voi păstra secretul și l-am rugat să-mi încredințeze câteva amănunte. Vorbise atât de rațional și de simțitor despre slăbiciunea mea, încât doream să aflu ceva despre punctul lui forte. Aș putea să întreb cum o cheamă? O cheamă Clara, spuse Herbert. Locuiește la Londra? Da, poate că ar trebui să-ți spun că e mult sub nivelul ideilor absurde ale mamei despre o familie bună, adăugă Herbert, care, de când atacase această temă interesantă, era abătut și vorbea potolit. Tatăl ei se ocupa cu aprovizionarea vaselor de pasageri. Cred că era un fel de contabil pe vas. Și acum ce e, întreba eu? Acum e invalid. Și trăiește? La etajul întâi, spuse Herbert. Nu la asta mă referisem, ci la mijloacele lui de trai. Nu l-am văzut niciodată, fiindcă de când o cunosc pe Clara stă tot timpul în odaia lui de sus, dar l-am auzit foarte des. Face o gălăgie groaznică, urlă și izbește în podea cu nu știu ce fel de instrument îngrozitor. Herbert mă privi râzând cu poftă și pentru o clipă își recăpătă voia bună obișnuită. Și nu speri să-l vezi?" l-am întrebat eu. Ba da, sper mereu," răspunse Herbert, fiindcă de câte ori îl aud mă aștept să-l văd prăbușindu-se prin tavan. Nu știu cât or să mai reziste grinzile." După ce mai râse odată cu poftă, se potoli iar și îmi spuse că plănuia să se căsătorească cu acea domnișoară de îndată ce va aduna capital. Și adăugă, ca un lucru de la sine înțeles, dar cu glas destul de trist: doar nu te poți căsători când nu faci altceva decât să tatonezi mereu terenul. În timp ce priveam focul, mi-am vârât mâinile în buzunare gândindu-mă cât e de greu să adun capitalul ăsta uneori. Într-unul din ele, atenția mea a fost atrasă de o bucățică de hârtie împăturită. Am deschis-o și am văzut că e programul pe care îl primisem de la Joe anunțând spectacolul renumitului actor din provincie de talia lui Roșcius. Ei, asta i-am spus eu fără să vreau, cu voce tare. Și chiar astă seară. În felul ăsta am schimbat subiectul într-o clipă și ne-am hotărât pe loc să ne ducem la teatru. Așa că, după ce mi-am făgăduit în sinea mea să-l îmbărbătez pe Herbert în dragostea lui, prin toate mijloace posibile și imposibile, și când Herbert mi-a spus că logodnica lui mă cunoștea deja din auzite și că urma să-i fiu prezentat, după ce am cimentat încrederea noastră reciprocă cu o caldă strângere de mână, am stins lumânările, am împrăștiat teciunii din foc și am încuiat ușa. Am pornit amândoi în căutarea domnului Wopsle și a Danemarcei.